vreau să fac și eu pentru cel mai bun prieten al meu, pentru profesorul, așa cum îl cunoaște băieții de profesorul, cum a rugat el să cânt 2 strofe pentru sufletul lui să fie tare și să meargă înainte cu capul sus. Ia-uși, profesore! Arde un foc mare în mine, și nu vreau să spun la lume că arde inima mine. Eram mic și învățam și pe tata l-ascultam. O bucuram pe mama că-mi plăcea prea mult cartea. Pe viață m-am supărat, eram mic și premiant. Părinții mi-am bucurat, dar viața asta e amară. Eram secretar de școală, când am prins o șmecherie, am crezut că este bine. Am crezut că eu fac bine. Ce foc a venit pe mine, m-a dat lumea în primire. Credea că mă îmbogățesc și pe ei nu-i mai servesc. Și cu inimioara amară, auzi, profesore, atunci am fugit în țară. Atunci am fugit în țară, eram supărat papară, n-aveam bani să mai mi-au hrană. Nimeni nu mă cunoștea și-mi plângeam singur soarta. Dar s-a găsit unul bun, n-am durerea cui să-i spun, mi-a dat bani, mi-a dat mâncare. Au, ce om cu inimă mare! Of, ce om cu inima mare! Să-i dea bine Domnul, Doamne! Dar eu am să mă refac, să nu mai fiu supărat, să nu mai fiu supărat. Într-o zi eu mă refac, de amar m-am supărat, de amar m-am săturat, că am fost numai supărat. N-am făcut la nimeni rău, dar mă vede Dumnezeu că am sufletul prea mare și la toți le-am dat mâncare. Să trăiești, măi, profesoare, toată viața să fii tare. Te iubesc, profesore, să dea Dumnezeu sănătate și vino pe 6 acolo să ne simțim bine. Te pup și pe toți prietenii tăi, vă respect și vă spun numai bine, sănătate, să ne întâlnim cu bine.